Bună ziua tuturor! Numele meu este Camelia Bârtâsău, sunt consilier în cadrul Direcției Reglementare din ANAP și în cele ce urmează o să fac o prezentare generală asupra aspectelor esențiale aduse de Ordonanța 52 pe 2024. Această ordonanță a fost publicată în Monitorul Oficial în data de 24 mai, anul curent, și a avut în vedere modificarea și abrogarea unor prevederi din diferite acte normative în domeniul achizițiilor publice și achizițiilor sectoriale. Scopul principal al emiterii acestui act normativ a fost conformarea de urgență cu scrisorile de punere în întârziere ale Comisiei Europene vis-a-vis de neconformitatea legislației naționale în domeniul achizițiilor publice raportat la prevederile legislației europene. Totodată, în acest context, prin această ordonanță am avut în vedere corectarea unor erori materiale care s-au regăsit la nivelul legislației și, de asemenea, acolo unde am considerat necesar, am adus anumite clarificări ale normelor legale. Astfel, în primul rând, în ceea ce privește legea 98, Comisia Europeană a avut în vedere, a ridicat problema existența unor prevederi care aduc atingere sau care reglementează aspecte suplimentare raportat la prevederile directivei pe achiziții publice și în acest sens a ridicat problema reglementării la articolul 104 alineatul 1 litera D a rezilierii și rezoluțiunii contractului din culpa antreprenorului care erau în forma anterioară asimilabile situațiilor de la articolul 104 alineatul 1 litera C. Comisia Europeană, în acest sens, a ținut să puncteze clar faptul că statele membre nu sunt autorizate să aplice negocierea fără publicare în alte cazuri decât cele clar prevăzute de directiva în materie. Și, din acest punct de vedere, se consideră că printr-o astfel de reglementare care era în forma anterioară, se completa la cadrul legal la nivel național, ceea ce aducea atingere. Prin urmare, am abrogat litera D, articolul 104 alineatul 1, iar în acest context am adus totodată modificarea asupra articolului literei C, articolul 104 alineatul 1, care reglementează aplicarea procedurii de negociere din motive de o extremă urgență, cauzată de evenimente imprevizibile și care nu se datorează sub nicio formă unei acțiuni sau unei acțiuni autorității contractante. Scopul a fost acela de a da o acuratețe cât mai clară a prevederilor acestei litere, raportat la normele europene, astfel încât autoritatea contractantă să aibă la bază cadrul legal la care să se raporteze vis-a-vis de încadrarea diferitelor situații în acest articol. Este clar faptul că Comisia Europeană a subliniat că autoritatea contractantă este responsabilă de a evalua, conform principiului proporționalității, atât necesitatea cât și extrema urgență de la caz la caz, iar o generalizare pe ansamblu a unor situații nu face decât să contravină prevederilor în materie. De asemenea, având în vedere abrogarea articolului 104 alineatul 1 litera D, a fost necesar totodată să intervenim și asupra aliniatului 4 indice 1, aliniat 4 indice 1 care venea tot ca o excepție de la regulă. Deci dacă la aliniatul 4 se menționează clar că în cazul aplicării negocierii pe litera C, la motive de extremă urgență, autoritatea are obligația de a stabili durata contractului pe o perioadă strict necesară pentru a face situații, aliniatul 4 indice 1 venea cu excepție în sensul în care în contextul cazului de reziliere, rezoluțiune pentru proiectele din infrastructură, să poată autoritatea să stabilească o perioadă mai mare decât cea strict necesară. Și atunci, prin corelarea aspectelor, a trebuit să abrogăm și acest aliniat. De asemenea, vă spuneam la început că prin această ordonanță am avut în vedere totodată și clarificarea unor prevederi legale, iar în acest sens aduc în discuție articolul 111 aliniatul 6, care stipulează prevederi legate de criteriile de atribuire, obligativitatea aplicării criteriilor de atribuire, cel mai bun raport calitate-preț, cel mai bun raport calitate-cost în cazul achiziției de servicii sociale și aici am venit cu clarificarea faptului
această obligativitate se impune pentru achizițiile cu o valoare estimată egală sau mai mare decât pragul de la articolul 7 alin 1 litera D. Am asigurat în acest sens și corelarea cu prevederile legislației privind achizițiile sectoriale. Totodată, iarăși, un aspect care a fost adus în discuție de către Comisia Europeană a vizat prevederile articolul 182 alin 2 indice 1, unde legislația prevede posibilitatea ca operatorii economici să apeleze la susținerea unor terți în ceea ce privește experiența profesională. În forma anterioară, noi aveam individualizat în cadrul legislației punctual diferite domenii, profile la care se poate raporta autoritatea contractantă și implicit operatorul economic când vine cu oferta. Ori acest aspect a fost considerat de către Comisie ca o adăugare la legislație. Comisia a subliniat că legea română priva în forma anterioară operatorii economici de dreptul lor de a se baza pe capacitățile altor entități atunci când criteriile de selecție nu erau definite în raport cu profesiile, activitățile reglementate, ceea ce crea un tratament inegal al operatorilor economici. Prin urmare, am abrogat și aliniatul 2, indice 1 al acestui articol. De asemenea, am intervenit și prin această ordonanță și în ceea ce privește corectarea unor erori materiale, după cum vă spuneam, și aici aduc în discuție articolul 187, care reglementează aspecte legate de aplicarea criteriilor de atribuire. La aliniatul 3 a fost adusă o modificare în sensul în care s-a intervenit asupra reinversării ordinii criteriilor de atribuire, sens în care literele A și B au fost ocupate de criteriile de atribuire cel mai bun raport calitate-preț, cel mai bun raport calitate-cost. În acest sens, pentru că celelalte aliniate nu erau corelate și se făceau trimitere în ceea ce privește factorii de evaluare, în ceea ce privește obligativitatea aplicării sau nu a prețului cel mai scăzut, costul cel mai scăzut, a fost nevoie să intervenim și să facem trimitere la literele corecte din legislație. Prin urmare, unul dintre cazurile la care am intervenit este aliniatul 4 al articolului 187, menționând corect literele A și B, la care se regăsesc în prezent cel mai bun raport calitate-preț și cel mai bun raport calitate-cost. Totodată și aliniatul 6 a fost în acest sens corectat și prevederile aliniatului 7. În ceea ce privește articolul 187 alin 4 indice 1, în forma anterioară avea în vedere sau făcea trimitere la atribuirea contractelor de achiziție publică verzi definite de legea 69 pe 2016. Această lege a fost o lege caducă, să zicem, care nu mai producea efecte la momentul prezent. A fost abrogată prin ordonanța 3 pe 2024, iar în acest sens a trebuit să intervenim asupra aliniatului 4, să-l modificăm, reglementând acest aliniat conform normelor și principiilor actuale. Totodată, în cadrul acestui aliniat am făcut și o corectare a erorii materiale prin trimiterea la literele A și B prevăzute, care reflectă criteriile de atribuire cel mai bun raport calitate preț și cel mai bun raport calitate-cost. Și ceea ce aș mai vrea să punctez că prin această prevedere am stabilit clar aplicabilitatea sa asupra tuturor categoriilor de contracte, care vizează atât produse cât și servicii, dar și lucrări. Mergând mai departe, aș vrea să subliniez modificările aduse asupra articolului 187 aliniatul 8, unde am adus o clarificare în sensul în care, dacă în forma anterioară, deci acest aliniat vorbea despre obligativitatea ca autoritatea contractantă să nu utilizeze costul cel mai scăzut, prețul cel mai scăzut pentru anumite categorii de contracte, da? Cum sunt cele care au obiect servicii intelectuale, cum sunt cele produse cu impact asupra mediului, dar și cele legate de proiectare și execuție sau servicii care sunt aferente proiectelor de infrastructură. Prin modificarea adusă, am ținut să clarificăm faptul că în cazul procedurii de negociere fără publicare pe aliniatul 1 litera B,
da, atunci când sunt îndeplinite condițiile de la aliniatul 2, atunci când autoritatea poate să se ducă direct la un singur operator economic, autoritățile contractante nu au obligația sau pot uza, mai bine spus, de utilizarea acestui criteriu, costul cel mai sus sau prețul cel mai scăzut. Este ca o excepție de la regulă, întrucât considerăm că nu se justifica într-un astfel de context al aplicării negocierii pe litera B să îi fie interzisă autorității contractante utilizarea acestui cost, tocmai prin faptul că se duce la un singur operator economic. De asemenea, ca urmare a sesizărilor aduse de Comisia Europeană privind anumite prevederi care adaugă la legislație, a fost necesar să intervenim asupra articolului 222, indice 2, aliniatul 4, care, în forma anterioară, reglementa ajustarea prețului contractelor fără a fi menționate încă de la început în documentele achiziție, fără a asigura toate detaliile necesare. Deci ajustare să fie aplicabilă în mod direct în ceea ce privește modificările legislative. Iar legat de acest aspect, Comisia s-a sesizat subliniind faptul că se consideră că aduc atingere dispozițiilor normelor europene, fiind modificări care nu ar putea fi asimilate în niciunuia dintre cazurile prevăzute de directivă și cumva adaugă la articolul 221 din legea 98, motiv pentru care a fost necesară abrogarea acestui aliniat. De asemenea, în același sens s-a sesizat Comisia Europeană și cu privire la articolul 222, indice 2, aliniatul 7, care stabilea tot prevederi legate de obligativitatea ajustării prețului contractului în condițiile în care durata de derulare a procedurii s-ar prelungi peste durata de valabilitate a ofertei sau atunci când durata de furnizare, prestare, execuție prevăzută în contract s-ar prelungi, iar prelungirea nu se datorea culpei contractantului. Iarăși, cu privire la aceste aspecte, Comisia a ținut să precizeze că aduc atingere regulilor de transparență și ar îngrădi cumva dreptul tuturor operatorilor economici de a-și manifesta interesul de a participa la procedură, de a se înscrie la procedură și a depune ofertă, încălcând astfel principiile transparenței și egalității de tratament. Astfel am abrogat și acest aliniat. Totodată, am intervenit asupra prevederilor aliniatului 8 al articolului 222, indice 2, în sensul în care am stabilit, am clarificat faptul că dreptul autorităților contractante de a include clauze de ajustare, revizuire la contractele de servicii și furnizare cu o limită de până la 24 de luni și nu doar pentru contracte ce depășesc 6 luni, cum era în forma anterioară. În ceea ce privește articolul 222, indice 2, aliniatul 11, 12 și 13, iarăși aceste aspecte conțineau, vizau ajustări ale contractelor legate de variațiile prețurilor practicate de furnizori de la care contractantul se aprovizionează, cauzate de forță majoră, de caz fortuit sau diferite schimbări excepționale ale împrejurărilor, care ar face vădit injustă obligarea contractantului la păstrarea prețului inițiale. Toate aceste aspecte au fost considerate de către Comisie cumva că adaugă la legislație, la articolul 221 aliniatul 1 litera C și acestea legitimează modificările contractului fără a îndeplini toate cerințele aferente acestui articol, care transpune prevederile articolului 72 aliniatul 1 litera C. Prin urmare, ar contravine dispozițiilor normelor europene, ceea ce ar presupune într-o astfel de situație, dacă ar fi rămas reglementate în continuare la nivelul legislației, un astfel de caz ar impune aplicarea unei proceduri. Ca urmare, a trebuit să abrogăm și aceste aliniate. Ceea ce privește legea 99, au fost aduse modificări în oglindă, o să spun, raportat la prevederile legii 98 pe care le-am menționat anterior. O să punctez însă plus ca aspecte pe legea 99
intervenția asupra articolului 117, indice 1, aliniatele 1 și 2, care reglementau situații suplimentare de aplicare a negocierii fără publicare, aspecte asupra cărora, evident, Comisia Europeană s-a sesizat, subliniind încă o dată faptul că nu putem reglementa alte situații și alte condiții față de cele prevăzute de directive și care trebuie să regăsească și la nivelul legislației naționale, motiv pentru care a trebuit să intervenim și să abrogăm acest articol. O să mergem mai departe. Toate aceste prevederi, după cum vă spuneam, reflectă modificările în oglindă ale legii 98. O să vreau totodată să punctez vis-a-vis de modificările aduse de această ordonanță 52, abrogarea articolului 11 din ordonanța 34. După cum probabil cunoaște, această ordonanță a avut în vedere stabilirea pe o perioadă de 24 de luni a obligativității utilizării criteriului de atribuire cel mai bun raport calitate-preț, cel mai bun raport calitate-cost, în cazul atribuirii contractului de produse agroalimentare. Acolo se vorbea despre utilizarea a doi factori de evaluare, lanțul de aprovizionare, dar și realizarea unei etape de producție în regiunea de dezvoltare unde și are sediu autoritatea contractantă. Dacă în ceea ce privește lanțul de aprovizionare, utilizarea acestui factor, nu există o problemă, acesta fiind de asemenea reglementat și la nivelul legii 98 și utilizat ca atare de către autorități contractante, referitor la cel de-al doilea factor de evaluare, în schimb, Comisia s-a sesizat, subliniind faptul că acesta reprezintă o discriminare directă în favoarea produselor românești care au trecut printr-o etapă de producție în regiunea autorității față de cele furnizate de operatorii economici din afara regiunii respective. Motiv pentru care a devenit necesară abrogarea acestui articol și totodată urmarea acestei abrogări va fi necesar să intervenim și asupra legislației secundare și vă dau exemplu Ordinului Comun, legislației terțiare și în speță aduc în discuție Ordinul Comun al ANAP cu MADR pe programul pentru școli. Totodată, important de semnalat este de asemenea că prin intermediul acestei ordonanțe am avut în vedere, tot ca urmare a discuțiilor purtate cu Comisia Europeană, a abrogării articolului 8 din ordonanța 47 pe 2022. Articolul 8 care reglementa ca toate modificările contractuale vizate de respectiva ordonanță să fie catalogate drept modificări nesubstanțiale și încadrate în cadrul articolului 221 aliniatul 1 litera E. Ca atare, Comisia Europeană a ținut să precizeze faptul că nu este permisă stabilirea printr-un act normativ a încadrării, generalizării, da, tuturor modificărilor contractuale ca fiind instanțiale în baza articolului 221 litera E și în acest sens a subliniat Comisia faptul că încadrarea unei astfel de modificări după caz, în situația dată în 221 aliniatul 1 litera E sau în celelalte litere de la articolul 221, este atributul autorității contractante și aceasta trebuie să justifice de la caz la caz. Deci ca și la negociere și în cazul modificărilor contractuale se consideră că există cadru legal general valabil, reglementat, de la care fiecare autoritate contractantă poate pleca și a-și analiza, particularizând pe situația specifică pe care o are respectiva autoritate. Totodată, aș mai vrea să subliniez vis-a-vis de această ordonanță 52, deci ca urmare a abrogării acelor prevederi legate de reziliere, de rezoluțiune, da, care le-am amintit la început, a fost necesar să intervenim și asupra legislației secundare care, în contextul inserării prevederilor respective la nivel primar, a suferit modificări prin HG 375. Drept urmare, ca urmare a abrogării acelor prevederi, a trebuit să intervenim și asupra legislației secundare în vederea abrogării, atât pe legislația în domeniul achizițiilor publice, cât și în ceea ce privește legislația sectorială și de asemenea și la nivelul lui HG1 pe 2018, care conținea aspecte în acest sens.
Ceea ce aș mai vrea să subliniez la final este că această ordonanță se aplică tuturor contractelor încheiate după data intrării sale în vigoare, da, după data de 24 mai. Totodată se aplică și acordurilor cadru aflate în derulare la data intrării în vigoare, iar ceea ce privește procedurile de atribuire aflate în perioada de dinainte de depunerea ofertei, autoritatea contractantă trebuie să intervină în vederea întreprinderii diligențelor necesare și punerii în aplicare prevederilor acestei ordonanțe. Acestea au fost în linii mari aspectele esențiale pe care considerăm că le-a adus Ordonanța 52 și pe care am vrut să vi le aducem dumneavoastră la cunoștință. Dacă aveți întrebări vis-a-vis de aceste aspecte, vă rugăm să le adresați. Bună ziua, mulțumesc doamnei Butezău pentru intervenție și clarificări. Eu vin din partea operatorilor economici și aș dori să vă pun o întrebare legată de normele tranzitorii. În special, având în vedere că regula în materia contractelor de achiziție publică este să fie aplicată legea de la momentul începerii procedurii de atribuire, vreau să vă întreb ce se întâmplă cu acele contracte care nu se modifică pe parcursul derulării procedurii, adică ele au fost încheiate, dar nu se mai modifică. Acele clauze de ajustare, ele își păstrează valabilitatea, nu își păstrează valabilitatea. Cum considerați că ar trebui să ne raportăm în această situație? Pentru că articolul 11 alineatul 2 din Ordonanța 52 vine și spune că prevederile prezente ordonanței se aplică în mod corespunzător și în cazul modificării contractelor. De acord, dar dacă nu modificăm contractul? Vă mulțumesc. La dispozițiile tranzitorii, într-adevăr, se menționează faptul că această ordonanță 52 se aplică contractul încheiate după intrarea în vigoare, dar și celor care se află în derulare, însă din momentul în care această ordonanță 52 intră în efectivitate. În cazul în care dumneavoastră ați aplicat prevederile anterioare și ați introdus anumite clauze, asta nu înseamnă neapărat că acum interveniți și le modificați. Însă de acum încolo, orice operați pe contractul respectiv se va supune prevederilor ordonanței 52 și aici aduc în discuție, evident, aspectele pe ajustare, care au fost abrogate legat de cazul fortuit sau celelalte care au fost eliminate, să zicem, din legislație. Mai există pe chat o întrebare. Dacă se poate discuta și despre articolul 221 aliniatul 6 din legea 98. Nu-mi dau seama dacă are legătură cu tema dezbătută de dumneavoastră sau nu. Cred că putem reveni asupra acestei întrebări mai târziu. Nu e necesar să o... Da, eventual putem să trecem la următorul subiect și între timp, dacă necesită o analiză mai aprofundată, să aibă timp eventual. Da, din ce eu văd, dispoziția alineatului 6, într-adevăr, nu au legătură cu ordonanța 52, vorbesc de aplicabilitatea prevederilor la litera B și C în ce privește modificările și de obligația autorității contractante de publica un anunț în juie. Nu știu dacă mai precis, dacă doamna putea să adreseze întrebarea sau dacă Da, putem să ne interesăm. Domnul Daniel, dacă puteți să ne dați mai multe detalii în chat, dacă nu puteți să interveniți, stați că dorește să intervină. Da, domnul Daniel, aveți acces la microfon, vă rog. Bună ziua! Da. Mă auziți? Da. Mă auziți? Vreau să întreb, dacă avem o procedură care n-a fost cu raportare la JUE și după semnarea contractului facem modificări pe contract și ce facem? Suntem obligați să le raportăm la JUE acele modificări pe contract? Știți? Chiar dacă n-a fost cu raportare la JUE inițial, procedura nu a depășit pragul de JUE, indiferent dacă e de lucrări, produse sau ce-o fi.
Dacă îmi permiteți mie să intervin, Da. nu, acel articol se referă la modificările contractelor care au fost atribuite cu anunțuri date prin joi. Pentru că directiva pe alea le țintește, ca să zic așa. Și articolul acesta, aliniatul 6, reprezintă o transpunere a unui articol din directiva pe achiziții sectoriale. Deci se referă strict Am la înțeles. acele. La directiva 24, asta pe 2014, Exact. am înțeles atunci. Am înțeles. Mhm. Da, noi am primit o solicitare de la ADR. Am făcut o modificare pe contract și vă ziceam, n-a fost o achiziție cu raportare la JUE și ne-au întrebat cei de la ADR de ce n-am făcut anunțul. Teoretic, aceste raportări se fac tocmai pentru a vedea cum se finalizează acele contracte, dacă se mai adaugă ceva la cele, pentru a avea și cei de la Comisia Europeană anumite statistici relevante pentru contractele care sunt cu publicare la joi. Și Dar în această asta situație cumva trebuie să se închidă cercul, să se vadă dacă există necesitatea sau dacă pe un anumit contract s-au făcut modificări pe literele respective. Bună ziua! În continuare vom aborda tot o parte din completări care au fost sau care urmează să fie făcute ca urmare a publicării Ordonanței 52, respectiv a abrogării Ordonanței 34 pe 2023, cea referitoare la factorul de evaluare care a fost impus prin Ordonanța 34, respectiv realizarea unei etape din procesul de producție în regiunea autorității contractante. Și în acest sens, să și share-uiesc prezentarea. Și în acest sens, noi am publicat pe site-ul ANAP propunerea de completare a ordinului privind aprobarea criteriilor ecologice aplicabile categoriilor de produse cu impact asupra mediului pe întreaga durată a ciclului de viață. Găsiți aceste propuneri de completare, acești factori de evaluare aferenți alimentelor care în varianta anterioară, în varianta publicată în monitor oficial, nu exista. Vedeți tot pe site-ul nostru că până la data de 26 iunie aveți posibilitatea să ne formulați propuneri, să ne transmiteți puncte de vedere, păreri și chiar vă invităm să faceți acest aspect astfel încât atunci când vom avea varianta finală a ordinului să fim în acord și cu eventuale, modificări probleme pe care le-ați identificat dumneavoastră. Prin urmare, dacă aveți completări de formular, vă rugăm să mi le transmiteți în conformitate cu informațiile pe care le regăsiți pe site-ul nostru în secțiunea transparență, proiecte în consultare. Ce am adus nou? Am adus, cum spuneam, factorii de evaluare pe care îi propunem pentru componenta de alimente. Vă reamintesc că, în conformitate cu prevederile acestui ordin, autoritățile contractante sunt obligate să utilizeze criteriul cel mai bun raport calitate-preț sau cel mai bun raport calitate-cost, iar pentru componenta tehnică a acestui criteriu de atribuire, în proporție de minim 40%, trebuie să utilizeze, din componenta tehnică, să utilizeze factori din ordin. Și pentru această categorie de produse, respectiv alimente, factorii de evaluare pe care i-am propus nu sunt chiar noi. Lanțul de aprovizionare l-am avut și în Ordonanța 34 pe care am avut-o, care a produs efecte până la publicarea Ordonanței 52. Dar acești factori au fost utilizați și în cadrul contractelor de furnizare de produse lactate sau produse de panificație, respectiv în achizițiile realizate pentru elevii din țară. Și factorii pe care au fost propuși sunt lanțul de aprovizionare, cum vă spuneam. În cadrul acestui factor de evaluare se urmărește să se puncteze livrările directe de la producători către consumatorii finale ai produselor.
Și propunerea este ca autoritățile contractante să acorde punctaj dacă avem un singur punctaj maxim, dacă avem un singur intermediar implicat în lanțul de aprovizionare, deci punctaj maxim pentru acest aspect, iar pentru 2 intermediari, evident, implicați în lanțul de aprovizionare, se va aloca un punctaj mai mic. Propunerea noastră este ca ofertele care propun mai mult de 2 intermediari implicați în lanțul de aprovizionare să nu mai fie punctat, pentru că factorul practic nu prea își mai atinge efectele pe care le urmărește, respectiv reducerea numărului de intermediari implicați în lanțul de aprovizionare. Ceilalți factori de evaluare fac trimitere la o schemă de emiterea unor etichete pentru produse, respectiv produsul ecologic, și acesta primește punctaj maxim atunci când proporția de produse certificate ecologic este de 100% din produsele care fac obiectul contractului ce urmează a fi atribuit. Atunci când proporția scade, evident, punctajul se va acorda proporțional cu cantitatea de produse ecologice din totalul cantității pe care producătorul sau furnizorul urmează să le livreze autorităților contractante. În același regim avem produsele înregistrate în schema de calitate UE, produsele tradiționale. În dreapta imaginii vedeți la modalitatea de verificare și documentele pe care operatorii economici le pot prezenta pentru demonstrarea îndeplinirii cerințelor pe care autoritatea contractantă le solicită în vederea acordării punctajului factorului de evaluare. Alte exemple de factori sunt produs atestat pe schema de calitate rețete consacrate, produs montant și unul dintre factorii pe care i-ați întâlnit și la celelalte categorii de produse incluse în ordinul prin care se aprobă criteriile ecologice și care este utilizat pe scară largă la nivelul Uniunii Europene, este cel reprezentat de utilizarea de ambalaje refolosibile. Avem aici detaliată modalitatea de atribuire a punctajului, precum și modalitatea prin care autoritatea contractantă, operatorul economic participant la procedura organizată de autoritatea contractantă poate să demonstreze îndeplinirea cerinței respective în vederea alocării punctajului respectiv. Ce aspecte am mai inclus aici? Unul dintre acestea face trimitere la factorul care vizează distanța de la locul de producție până la locul de consum. Ce se urmărește prin acest factor este ca distanța pe care o parcurge operatorul economic să fie evident cât mai scurtă, astfel încât amprenta de carbon rezultată în urma acestui transport să fie mai mică și, bineînțeles, pe de altă parte, acest factor ar trebui să fie, recomandarea noastră este ca acest factor să fie utilizat atunci când se consumă fructe sau legume sau produsele care urmează a fi consumate, trebuie să ajungă la autoritatea contractantă, la beneficiarul final în stare proaspătă, astfel încât să-și păstreze și calitățile pe care ar trebui să le aibă în momentul consumului de către copii, persoane instituționalizate sau, eu știu, alte situații. Un alt factor pe care l-am propus este utilizarea vehiculelor comerciale cu emisii reduse de poluanți atmosferici. Acest factor de evaluare este recomandat a fi utilizat în special atunci când transportul produselor are o componentă destul de mare în valoarea contractului și aici ne referim la acele situații în care produsele trebuie să fie livrate zilnic către autoritățile contractante sau, eu știu, de 2 ori pe săptămână și această alimentare a autorităților cu produse proaspete eventual necesită, evident, un transport mai frecvent
adică mașinile sau utilajele sau mijloacele de transport cu care se realizează acest transport, produc asupra mediului un impact destul de ridicat. Dincolo de aceștia sunt factorii pe care i-am propus noi în ordin, însă evident că dumneavoastră puteți veni pentru restul componentei de 20% care rămâne din componenta tehnică, puteți veni și cu alte propuneri. Una dintre acestea cred că ar putea fi și organizarea unor, acolo unde este posibil și unde se pretează în ceea ce privește obiectul contractului, organizarea unor ședințe, a unor prezentări față de beneficiarii produselor respective cu privire la consumul de alimente ecologice, la beneficiile pe care consumul acestor alimente ecologice le poate avea asupra sănătății beneficiarilor produselor respective. Cam atât în ceea ce privește aceste factorii de evaluare pe care i-am propus noi pentru alimente. Readuc în atenția dumneavoastră faptul că ordinul este publicat pe site-ul ANAP, că ne puteți trimite și chiar vă rugăm să ne trimiteți punctul de vedere cu privire la propunerile pe care le regăsiți în cadrul acestui ordin și eventual completări dacă dumneavoastră mai aveți întrebări, dacă avem până aici. Da, domnul Cătălin Petcu, aveți acces la microfon, vă rog, dacă aveți întrebări, Bună ziua, mă vă auziți? auzim. Da, perfect. Am două întrebări. Odată, sunt de la Babeș-Bolyai la achiziții și am făcut alimente aplicând cele două criterii care erau până acum. Știți ce vreau să vă întreb? În condițiile în care produsele sunt diferite, în sensul de aceeași gamă, gen mere, pere și cireșe, cum aplicăm factorii? Dacă, de exemplu, merele se aduce direct de peste deal și cireșele din Ungaria, perele din Australia, care este lanțul? La fel, am văzut mai jos că foarte bune criteriile, e foarte bine că avem o plajă mult mai largă de unde să alegem în acest moment criterii. Ziceați că cu certificate ecologice, dacă, de exemplu, merele sunt ecologice 100%, iar restul nu sunt, ne apucăm să facem medie ponderată la fiecare tip de produs și v-am dat un exemplu de mere, pere și cireșe, dar dacă avem o gamă de legume și la legume am 25 de legume, aplicăm procent la fiecare produs, tip de produs și apoi împărțim sau cum? Și a doua chestie, spuneți. Cred că vă aștept. Da, dacă vreți să vă răspund întâi la aceasta legată de calculul punctajului, aveți mai multe variante. În funcție de cantitatea de produse, cantitatea de cireșe, cantitatea de mere sau de pere, trebuie să analizați dacă se impune lotizarea. Dacă nu se impune și considerați că pot fi incluse în cadrul aceluiași lot, fără să generați, eu știu, o constrângere a participării operatorilor economici în sensul asocierii sau subcontractării subcontractării nu putem avea la furnizare, dar în sensul obligării asocierii lor, deci dacă le lăsați în același lot, atunci puteți să vă gândiți la o medie ponderată de acordare a punctajului final, în sensul să calculați punctajul pentru componenta de cireșe, pentru componenta de... Da? Deci numai așa. Da. Ideea Una e că dintre variante. Situația, de exemplu, avem caz concret, nu la fructe, am avut caz concret la băuturi non-alcoolice. Apa îți vine foarte de aproape, în schimb sucul și tot felul de sucul natural, sucul îmbuteliat, acidurat, veneau de la fabricile, producătorul avea fabrică în 7 județe, inclusiv în afara țării. Și atunci am zis, cum îi dai puncte? Până la urmă, efectiv, am luat exact cum am zis. Pentru produsul 1 începem, arăta punctaj, produsul 2, 3 și apoi la sfârșit îi faci media și împart. Ne referim la factorul de evaluare, lanțul de aprovizionare. Lanțul de aprovizionare, da. Acest lanț de aprovizionare, acest factor urmărește numărul de operatori economici de pe lanț. Deci dacă apa ajunge de la producător, chiar dacă producătorul este în afara țării, direct la consumator, el va primi punctajul maxim. Da, dar dacă, de exemplu, apa ajunge direct și sucul vine prin 2 intermediari? Da, atunci da, trebuie să... Știți, problema e că
știți care e chestia? Noi ne dăm seama că e clar că unii folosesc intermediari, noi nu. Care va fi modalitatea de îndeplinire? Că ce le vom cere noi în documentație ca să ne demonstreze că dacă cer o declarație pe proprie răspundere, de exemplu, bă, toți ne zic că vine cu tirul direct din Germania și îl descarcă la noi în cantină. Păi nu poate veni cu tirul direct din Germania. El, ca să ajungă cu tirul la dumneavoastră în cantină, trebuie să aibă niște autorizații pe care Direcția de Sănătate Publică, dacă nu mă înșel, este, sau Autoritatea Națională Sanitar Veterinară este cea care îi acordă dreptul să realizeze anumite activități. Și atunci, din această autorizație, vă dați seama și dacă poate fi, dacă este producător, da, spuneți, sau dacă... Dacă este intermediar, pentru că în această autorizație această autorizație se eliberează pe fiecare tip de activitate pe care o prestează respectiv operator economic. Dar nu ne trebuie ceva pe fiecare tip de produs. Efectiv, ideea e că el poate să zică am fabrică de îmbuteliere și acolo ce bun, dar eu n-am siguranța că în fabrica respectivă îmbutelează cele 10 tipuri de apă pe care ni le-a ofertat. Păi fiecare produs care iese vine la îmbuteliere, suntem în situația, deci dacă o îmbuteliați, probabil suntem în situația unui procesator, da, care este egal cu producătorul din punct de vedere al acordării punctajului. Și evident că în evidențele lui trebuie să existe informații cu privire la lotul care părăsește fabrica. Ideea e că la modalități de îndeplinire, acum dumneavoastră o să vă trimit în ce alte instrucțiune care nu vine acum aminte numărul, cu IT-ul, o să treceți o listă. Cumva, dacă ne lăsați, sau mă rog, ar trebui să vă propunem noi acum niște variante de modalități de niște documente, că dacă, de exemplu, dumneavoastră ziceți X, Y, Z, atât, numai ăștia 3 sunt, și noi cerem X, Y, Z și nu le au, ajungem în situații în care o să zic că ne vor da documente echivalente. Ați spus dar sunt autorizația de CV. Eu, de exemplu, am avut, că vă dați seama, nu sunt în domeniul alimentar, eu sunt pe achiziții și eu mă gândesc la momentul respectiv, cum și dumneavoastră vă gândiți la niște documente. În momentul în care intri în contact cu astfel de operatori economici, iau o experiență mult mai mare și au mult mai multe documente, mult mai multe controle. Vă zic că mi-au trimis la un moment dat un operator nu știam să mă uit pe câte documente mi-a trimis. Și eu am zis că mi trebuie doar o declarație și constatatorul ca să văd că e fabrica, nu știu în ce loc. Atunci dacă, și ne-a trimis la și certificate și ISO și nu știu câte chestii atunci vă rugăm foarte frumos, dacă tot ați intrat în poziția că noi tot am solicitat autorităților să ne transmită modalități prin care operatorii economici demonstrează îndeplinirea acestor cerințe, astfel încât să avem și noi o discuție eventual cu cei care eliberează astfel de autorizații cu alte instituții publice de la noi din țară și să vedem în ce măsură sunt reale și într-adevăr demonstrează locul pe care operatorul respectiv îl ocupă în lanțul de aprovizionare. Și atunci așteptăm cu mare interes propunerile dumneavoastră și chiar vă rugăm să le trimitem astfel încât să vedem și cu mai multe exemple către în ordine. Dar evident sunt acceptate și modalitățile echivalente, deci nu ne rezumăm doar la asta. Doar la asta. Știți ce ne-ar ajuta foarte mult? Cu punctul 1 am înțeles, medie ponderată, încercăm cu documente să fim cât mai clari. La criteriile care le-ați spus, dacă ar fi foarte clar ponderea maximă pe care dumneavoastră, să zicem că o recomandați, dar din experiența cu evaluările ex-ante, recomandarea devine obligatorie. Se spune, de exemplu, numărul de produse certificate ecologic, maxim 20 de puncte sau maxim 10%. Deci să fie foarte clară procentul pe care vedeți dumneavoastră că în modificarea ordinului tocmai asta am făcut, am scos ponderile maxime pe care, dacă veți citi propunerea de pe site, ordinul, veți vedea că am scos aceste procente maxime pe care le pot utiliza autoritățile pentru fiecare factor de evaluare, lăsând astfel autorităților contractante dreptul de a justifica și de a argumenta procentul pe care
procentul pe care îl acordă fiecărui factor de evaluare. Sub Îmi permit, condiția de a nu a depăși 40%. deci Da. 40%. Îmi permite să vă Nu, dau un exemplu. 40% pe toți factorii, da. Pe toți factorii și ecologici și mai are încă 20% tehnicul. Corect, ca și la Da, da. IT. Eu vă dau, de exemplu, avem o situații cu garanția produselor. Dar aici mă refer la produse IT sau la echipamente foarte scumpe. Și în toate situațiile în care am fost evaluați în ex-ante, ni s-a spus maxim 20%. Acum, eu vă pot justifica oricând, că și dumneavoastră și toată lumea de aici a avut probleme cu garanția unui produs. Ce înseamnă să ai garanție unui produs cu garanție extinsă de 60 de luni? Sunt produse care sunt milioane de euro. Și pentru un produs acela, de exemplu, eu consider că e foarte important ca garanția să fie foarte mare, să-ți acopere foarte Ce? multe chestii. În momentul în care ne limitați la 20%, scade pondera și noi am justificat. Nu, garanția este foarte importantă. Nu, maxim 20%. Și pac. Aia a fost explicația. Cu toate că am justificat. Nu, că produsul respectiv e foarte rar și mie îmi trebuie ca firma aia să-și asume faptul că îmi dă garanție cât mai mare și cât mai cuprinzătoare. Dar dacă îi pui 20% și apoi Depinde ce trebuie ați să pun... argumentat și dumneavoastră în strategia de eu contractare. da, vă zic Uitați-vă, că acum deci cumva doleanțele au fost preluate în această modificare a ordinului, în sensul că n-ați nu mai se mai pus mențin. pondere. Nu se mai Nu, mențin acele ponderi maxime. Bine, acum nici nu puteți veni cu 60% garanția corect. Nu, sau cu nu, 40%. Adică nu. orice avantaj pe care îl obțineți trebuie să fie argumentat în strategia de contractare, că de obicei să știți că în strategii nu găsim avantaje, găsim doar factorul și o importanță foarte generică a factorului și cam atât. Aveți perfectă dreptate, așa se întâmplă. Dar în momentul în care să argumentăm, eu vin cu argumentele din partea autorității contractante, din partea beneficiarului, din partea directorului de proiect, din partea conducerii. Dincolo, ofițerul de verificare care a văzut multe proceduri zice, păi, nu-i cam tot aia, ce zice dumneavoastră, ce și altul. Nu mi se pare relevant. Și atunci ajungem într-o situație în care ori faci ca el, ori îți vine articolul la sfârșit. Nu faceți ca noi, nu vă dăm dreptul să încheiați contractul la final. Zic, Păi, argumentele cumva, da, asta e o discuție. Ar trebui cumva să putem avea un dialog. stați puțin că nu e vorba de nedat dreptul de a încheia contractul. La controlul ex ante vă referiți sau la La ce? control ex ante. Păi până acolo să ajunge cu ultima frază. Dacă Păi, nu facem cum ni se sugerează recomandările, ajungem pe partea cealaltă. nu, dimpotrivă, modalitatea de derulare a controlului ex ante acum este că ANAP-ul verifică o singură dată, după care autoritatea contractantă are dreptul de a prelua sau de a nu prelua observațiile pe care i le-a formulat autoritatea, ANAP. În situația în care acele nepreluări vizează aspecte care aduc atingere principiilor ce stau la baza atribuirii contractelor de achiziție publică, ANAP va solicita nulitatea contractului în instanță. Deci nu că vă oprim să încheiați contractul. Însă este vorba de acele încălcări care aduc atingere principiilor. Însă, dincolo de asta, trebuie să gândiți că dumneavoastră încercați să obțineți cel mai bun produs care se pliază pe cerința pe care o aveți și atunci trebuie să aveți și grijă să nu vă duceți în extrema cealaltă, că un termen de garanție mai mare nu vă garantează că produsul respectiv va funcționa. Nu, da, știți foarte bine cât costă să-ți repari un laptop. E o banalitate. Dar să-ți repari un RMN de 1.000.000 de euro, Ok, atunci faceți, nu știu, credeți-mă că e foarte scump. faceți argumentele tocmai și scrieți în strategia de contractare și argumentați acest aspect. Ca să putem un pic plusa la garanție. Nu că nu-i ideea Da. să Eventual punem la inclusiv garanție, cu că costurile de reparații pe care ar trebui să le suportați în situația în care, eu știu, termenul de garanție este foarte scurt. Acum știți foarte bine că prețul primează tot timpul, că ai un buget. Degeaba vrei nu știu câte, că nu, ai bugetul și trebuie să te încadrezi în buget. Dar trebuie să mai găsim și alte avantaje pe lângă cel financiar. Bine, și bugetul acesta, da, trebuie făcut trebuie să-l adaptați în funcție de oferta de pe piață. Că dacă aveți un buget mic, nu veți putea cumpăra decât produse cu niște specificații foarte reduse din punct de vedere calitativ.
Aici și facem Și tot nu vă consultarea rezolvă, pieței. dar garanția tot nu vă rezolvă problema în astfel de situații, pentru că vine progresul tehnologic și iarăși nu mai sunteți în Trebuie măsură să să... înțelegeți, scuze un pic, Daniela, trebuie să Da. înțelegeți că o justificare este diferită de o afirmație. Ceea ce spuneți dumneavoastră acum sunt afirmații. Adică eu vreau, e foarte scump. Este o afirmație. Dumneavoastră, în strategie, trebuie să veniți cu argumente și să documentați ceea ce susține. Da. Trebuie să arătați, pentru că cei care verifică nu sunt experți, nu cunosc domeniul în care dumneavoastră activați. În momentul în care citesc o afirmație, ei nu au cum să aibă judecata profesională să se discearnă dacă chiar vi se aduce un avantaj ceea ce solicitați dumneavoastră. Și mai mult decât atât, în momentul în care punctați garanția, o garanție extinsă ar trebui să se regăsească în oferta de preț. Tot timpul. De Și acord, atunci era o trebuie să discuție puneți în generală. balanță. Adică trebuie să puneți în balanță, inclusiv asta trebuie să arătați în strategia de contractare, în justificare, față de costurile pe care o posibilă ofertant le va cuantifica în oferta financiară. Eu voi obține un avantaj și din punct de vedere financiar, grosomodo, un calcul, că nu stă nimeni să vă verifice dumneavoastră calculele, dar trebuie să se vadă, adică să existe justificarea, nu afirmații. Pentru că asta e situația cu care ne confruntăm de cele mai multe ori și naște tot soiul de revolte în rândul autorităților contractante. Dom'le, dar eu am scris în strategie. Ați scris, dar nu ați justificat. Eu am avut, era o discuție de principiu, nu intram în detalii, într-adevăr de acord cu ce spuneți că trebuie justificat, dar acum, în momentul în care noi mergem de la afirmație spre justificare, nu pot să vă dau statistici, că până la urmă nu avem aceste statistici sau nu putem să venim cu documente, vor fi tot niște informații, mai mult sau Nici mai puțin nu generale. trebuie documente, nu trebuie să atașați, să veniți Că cu cine știe ce dovezi. Să acum faceți că diferența între afirmație și justificare. Dacă îmi permite și mie să intervin scurt, acel procent de 20% cu care v-a obișnuit colegii de la ex-ante vine și din perspectiva principiului proporționalității. Pentru că noi vorbim acum de o pondere dată prețului de 40% versus, să spunem, o garanție tot de 40%. Adică întrebarea este, există o egalitate, o proporționalitate în momentul în care noi cerem sau punem un factor de evaluare cu această pondere egală cu cea a prețului? Mai mult decât atât. Și dumneavoastră puteți să-mi confirmați că de cele mai multe ori operatorii economici se uită să vadă care sunt ponderile și ei merg cu capul înainte în sensul în care vin și ofertează o garanție de cât spuneți dumneavoastră. Am avut este corect. ani de zile la contracte de lucrări în care nu exista o limită de garanție pentru o lucrare, iar operatorii economici au venit cu oferte de 100, 200, 300 de ani de garanție pentru o anumită lucrare, tocmai pentru a lua punctajul maxim pe factorul respectiv. Credeți că s-a rezolvat problema autorității respective, care știe acum că în următorii 300 de ani un anumit operator economic i-a garantat lucrarea respectivă? Deci trebuie, și știți bine lucrurile acestea, pentru că operatorii economici cumva ei vin și plusează atât cât îi lăsați dumneavoastră. Și în momentul în care dumneavoastră puneți o pondere foarte mare la un factor, el încearcă cumva evident, sunt operatori economici mai puțini, care își asumă mai puține riscuri sau operatori economici care își asumă mai multe riscuri. Eu nu cred că dumneavoastră doriți să intrați neapărat într-o legătură contractuală cu acei operatori economici care riscă foarte mult. Pentru că după aceea tot pe dumneavoastră pică, că o să vă dea în judecată, o să facă tot felul de lucruri în așa fel încât să nu vă garanteze produsele respective. Și din această, să spunem, punere în fața riscurilor și a banilor, cumva noi am ajuns și împreună cu cei de la BEI, adică nu ANAP a zis, 20% este limita peste care nu putem să trecem. Da, știți care e chestia? Scuzați că vă întrerup. Dacă
la ordonanța cu criteriile de mediu, și nu numai la cea cu criteriile de mediu, că sunt produse, de exemplu, cum am zis, sunt echipamente de laborator care nu intră sub incidența criteriilor de mediu. Dacă ați veni cu o instrucțiune sau cu un ordin ceva în care să spuneți recomandăm procentele și atunci și pentru noi ar fi mult mai clar că în momentul în care eu dau drumul la procedură, am avut discuția asta aici la alt webinar, noi ca și responsabili de achiziție știți că suntem la mijloc între beneficiar, conducere, ofertanți, operatori economici și, să zicem, ANAP. Dacă ar exista o reglementare a procentelor, chiar și titlul de recomandare, atunci și nouă ne-ar fi mai ușor în momentul în care dau drumul la produs și băi, nu pot să pun mai mult de 20%, că uite, oamenii de la NAP nu zis prin instrucțiune, asta e 20%, peste tot. Și nu mai punem. Dacă nu, atunci vin tot fel de presiuni, hai să pui mai mult plus la produsele care nu intră sub incidența criteriului de mediu. Acolo nu mai am această constrângere de 20% pe garanție. Această constrângere mi-apare în momentul în care intru în ex-ante și atunci vom primi respingerea. Că de ce ai pus 30% garanție și 70% preț? No. Și să zic, păi noi ne-am gândit că garanția e importantă. Și atunci venim cu instrucțiunea asta, uite, vă recomandăm, cum am spus, știu că de la Banca Europeană de Investiții, știu că am văzut studiile, am văzut și Comisia Europeană, am văzut recomandările, să nu se pună mai mult de 20% la livrare, să nu se pună mai mult de 20% la garanție, la anumiți factori trebuie să se pună mai mult de 10-15%, da, dar cumva transpuși într-o instrucțiune, astfel încât noi de la achiziții să avem acest instrument prin care să putem să ne justificăm ponderile. Cumva clarificate aceste ponderi. Nu neapărat, aici discutăm de alimente, și pe partea, am avut discuția și când a apărut instrucțiunea pentru criteriile de mediu, că acolo scria maxim 20%, dar a spus că vedeți că și mai jos era maxim 10%, și a spus că este orientativ. Păi orientativ, dacă și ce discuția apare când stabilim factorii. Păi da, dar vă cam contraziceți. Pe de o parte spuneți că nu sunteți de acord cu procentul, pe de altă parte faptul că nu sunt, să știți, faptul că nu sunt practic, de acord este una, dar eu vreau să-mi ușurez munca și nu atât la fel. Vrem cumva să suntem de aceeași parte a baricadei, de lucrurile reglementate, e albă sau neagră. Nu contează că eu am o părere gri. Pot să vă răspund exact cu argumentele spuse de colega mea Camelia mai devreme când discutam modificările legislative legate de ceea ce ne spune sau ne-a reproșat nouă Comisia Europeană. Nu tu, ANAP, poți să stabilești printr-o lege că o anumită speță este așa sau așa. În cazul dumneavoastră, traducând ceea ce spune Comisia Europeană, este că nu tu, ANAP, îi spui domnului Cătălin Petcu ca pentru o anumită procedură să folosească ca pondere pentru alimente 20%. Pentru că domnul Cătălin Petcu, el își stabilește el singur care este ponderea produselor în procedura respectivă. El știe cel mai bine care este contextul. Poate produsele, să spunem că ANAP face o astfel de instrucțiune și vă obligă ca pentru toate cireșele să aveți pondere de 20%. Dar poate dumneavoastră o să cumpărați pe lângă cireșe și încă 300 de alte produse. Astfel încât ponderea pentru cireșe ar fi cu totul disproporționată. Poate cumpărați doar 2 cireșe. Corect. Înțelegeți ce vreau să spun? Cumva înțeles, ANAP nu poate să facă chestiunea asta. Dumneavoastră hotărâți în funcție de procedura. ANAP poate să vă spună, uite, dacă cumpărați alimente, puteți să utilizați următorii factori. Dar ponderea, până la urmă, și aceste webinarii pe care le organizăm, ok, știe toată lumea că ANAP cumva în jurul procentului acelea de 20% este considerat oarecum proporțional. De acolo încolo e destul de complicat ca ANAP să vă spună dumneavoastră ce să faceți printr-un ordin. Pentru că nu ajungem nicăieri în sensul ăsta. Iar o să vină comisia și o să zică, păi stai, că dumneavoastră să spuneți, am folosit ponderea impusă de ANAP. Comisia să spună, păi stai, că nu a fost în regulă ponderea aia, că e disproporționată, că omul cumpăra doar 2 cireșe și 300 de tone de gogoșari pentru care n-a folosit niciun factor sau o pondere mai mică. Acum nu vă supărați, nu știu câte achiziții a făcut Comisia Europeană. Ca păi să ne înțelegem. Nu vă supărați nici dumneavoastră, marea majoritate a investițiilor din România se întâmplă prin această entitate. Dacă această entitate nu ne-ar fi dat niciun
Sau dacă România ar fi hotărât, ok, nu ne interesează banii de la Comisia Europeană, ne luăm noi cireșe de banii pe care îi avem noi. Atunci aș putea să înțeleg această chestiune. Dar în situația în care apar autostrăzi, sau mă rog, când ori apare autostrăzi, drumuri, spitale cu banii ăia, cumva trebuie să te aliniezi și la regulile lor. Dar regulile lor sunt restrictive. Atâta vreme cât suntem un stat membru, trebuie să ne aliniem la reguli, indiferent de sursa de finanțare. Acestea sunt regulile. Corect. Așa este. Iar suprareglementarea, să știți că nu este o soluție. În situația dumneavoastră poate ar ajuta și în alte situații ar încurca, așa cum va exemplifica și domnul director. Trebuie să avem libertatea de a... Dumneavoastră venea și spuneați, noi cei de la achiziție am avea o justificare printr-o instrucțiune. Păi, nu trebuie să aveți o justificare printr-o instrucțiune și trebuie să avem judecata profesională și să facem justificarea fix acolo unde trebuie făcută, și anume în strategia de contractare. În regulă, dar cum am zis la început, noi propunem niște anumite ponderi și în momentul în care intrăm în evaluare ex ante, aproape tot timpul ni se spune că nu sunt în regulă. Pentru că sunt disproporționate, asta v-au explicat colegii noștri. Păi bun, dar sunt disproporționate în raport cu sau Avantajele pe care le prezentați dumneavoastră în Haideți strategia de contractare. să vă dau un exemplu concret. Vrem să ne cumpărăm licență, da? Și această licență e valabilă 12 luni, 24, 36, 48, 60 de luni. E importantă licența. Și dacă am pus factor valabilitatea licenței 30%, mi s-a spus că este prea mult. Dar licența e, pe lângă faptul că costă foarte mult să o reînnoiești, și tehnic vorbind e foarte greu, pentru că o instalezi pe servere, pe, mă rog, la centre, în facultăți. Și mi s-a spus că e foarte mult, 30%. Și am argumentat. Acum o să spuneți că n-am justificat suficient. O să faci dacă trebuie o analiză SWOT. Și mi-a zis că nu, puneți 20%. Și am zis, bun, eu nu sunt de acord cu asta. Dacă aș fi avut instrucțiunea asta care ziceți că nu a trebuit suprareglementat, punea în start 20% și gata. Dacă aveți instrucțiunea, erați de acord. Eram de acord. Da, pentru că să știți că nu se îngică conta, dar în momentul în care doamna de dincolo, vedeți, acum aici avem un dialog cu monitorul, cu ofițerul de verificare, nu am un dialog, eu să explic ce m-am gândit, pentru că săracul nici el nu știe, că și dacă aș ști o procedură, numai documentele care se publică. Trebuie scris în strategie foarte clar, trebuie să rezulte din strategie. Și de asta v-am și punctat, pentru că astea sunt problemele cu care ne confruntăm și noi și în momentul în care ajungem în dialog, uneori înțelegem mai mult decât scrie în strategie. De acord. Pentru că nu se face diferența între justificare și niște simple afirmații. Corect. Ce este pe hârtie, oricum Haideți să încheiem și o să vă rog să nu vă supărați, dar mai avem, sunt multe subiecte astăzi și mai reluăm subiectul și altă dată. Vă așteptăm oricând să-l reluăm subiectul, dar să putem să continuăm să nu depășim foarte, foarte mult timpul alocat. Pentru că eram tot în sfera controlului ex ante, vreau să vă precizez faptul că pentru o problemă mai tehnică, pentru procedurile noi inițiate de dumneavoastră, trebuie să utilizați documentații noi. Deci nu mai puteți utiliza documentațiile care au fost alocate unor proceduri pe care le-ați anulat sau care s-au anulat din cauza faptului că nu au fost depuse oferte. Pe de o parte, controlul nostru ex ante se finalizează în momentul în care, în termen de 60 de zile de la emiterea avizului, nu s-a publicat anunțul de participare și atunci, în situația organizării unei alte proceduri, inițierii unei proceduri noi, cu aceeași documentație de atribuire care a făcut obiectul procedurii anterioare, ieșim din acel termen. Dar, dincolo de asta, problema care a condus la această măsură de blocare a documentațiilor de atribuire pe procedurile care au fost anulate, în sensul că nu le mai puteți utiliza în procedurile noi, a fost legată de faptul că se preluau documentațiile fără clarificările și modificările pe care autoritatea contractantă le-a realizat ulterior publicării anunțului. Și atunci dumneavoastră aveți în vedere că veți primi un astfel de mesaj în situația în care vreți să utilizați o documentație pe care pentru care a fost derulată o altă procedură de atribuire. Ok.
Tot în ceea ce privește controlul ex-ante, a fost publicat Ordinul 840 pe 2024, prin care, pe site-ul ANAP îl găsiți, prin care s-au aprobat listele de verificare aferente exercitării controlului ex-ante de către ANAP. Puteți să studiați aceste liste, să aveți în vedere și aspectele pe care le urmăresc colegii noștri în verificare, atât pentru procedurile care intră în control ex-ante, cât și pentru celelalte, pentru a vă faceți dumneavoastră singur o verificare cu privire la aspectele pe care ar trebui să le respectați în cadrul procedurilor de atribuire. Și ca urmare a unei solicitări venite din partea dumneavoastră cu privire la atribuirea unui lot ofertantului clasat pe locul 2 în condițiile ofertei economice a operatorului clasat pe locul 1 în contextul hotărârii Curții Europene de Justiție 737 pe 2022, facem o prezentare scurtă a hotărârii. Este vorba despre o procedură care s-a derulat pe loturi. Această cauză are ca obiect o cerere de decizie preliminară formulată de o curte de apel din Danemarca. Legat de procedura preliminară, precizăm că această procedură este abordată de obicei într-o cauză care este supusă spre soluționare instanței naționale, iar în această situație se ridică o nouă chestiune de interpretare care prezintă un interes general pentru aplicarea uniformă a dreptului Uniunii Europene, sau în situația în care jurisprudența existentă nu pare să furnizeze clarificarea necesară pentru abordarea unei situații juridice noi. Deci aici Curtea Europeană nu a judecat o cauză, ci a răspuns unei întrebări care a fost adresată de Curtea de Apel din regiunea de est din Danemarca. Care a fost obiectul care a fost situația care a generat această întrebare adresată Curții Europene de Justiție în cadrul unei proceduri organizate de ESCAI, un organism centralizat de achiziție deținut de statul danez și de Federația Municipalităților din Regatul Danemarcei. A organizat o procedură a cărui obiect a fost împărțit pe 8 loturi, dar pentru cauză au prezentat interes, au fost analizate primele 2 loturi, care au avut ca obiect furnizarea de material de bibliotecă și de servicii pregătitoare în această privință. Criteriul de atribuire al contractului a fost prețul cel mai scăzut. Primele 2 loturi despre care vorbeam, cărți și partituri daneze pentru zona de est, au avut o valoare estimată de aproximativ 34 de milioane de euro, iar pentru lotul 2, cărți și partituri daneze vest, valoarea estimată a fost de aproximativ 63 de milioane de euro. În caietul de sarcini, deci în documentația de atribuire, respectiv în caietul de sarcini, autoritatea contractantă a introdus mențiunile referitoare la faptul că loturile 1 și 2 sunt interdependente și în cazul în care un ofertant depune o ofertă pentru unul dintre aceste loturi, se consideră că sunt depuse în mod automat oferte pentru ambele loturi. Deci, atenție, aceste informații au fost incluse în documentația de atribuire, respectiv în caietul de sarcini. Cum și-a motivat autoritatea contractantă această abordare a achiziției, a procedurii competitive? Prin faptul că piața materialelor de bibliotecă se caracterizează prin faptul că există doar câțiva furnizori specializați și potențial ofertanți. Deci pentru a evita crearea unui monopol în ceea ce privește livrarea acestor cărți și partituri daneze. De asemenea, a motivat că acestea constituie cea mai mare categorie de produse din punct de vedere al cifrei de afaceri și sunt importante din punct de vedere comercial pentru potențialii ofertanți. Astfel încât, pentru a menține concurența pe piață, în viitor, cărțile și partiturile sunt împărțite geografic în 2 loturi, aceste 2 loturi vizând partea de est și partea de vest. Tot prin caietul de sarcini, autoritatea contractantă a precizat că procedura de atribuire urmează așa numitul model est-vest, adică se prevede atribuirea unui contract unui furnizor din Danemarca de Est, obligatoriu, și a unui alt contract, unui alt furnizor pentru Danemarca de Vest.
Deci nu vor avea, ceea ce urmărea autoritatea contractantă era ca aceste contracte să nu fie încredințate unui singur operator pentru a evita crearea unui astfel de monopol, ci să fie împărțite către doi operatori economici. De asemenea, mai menționează că, deși aceste două contracte vor fi atribuite către doi operatori economici, cele două contracte vor fi încheiate la aceleași prețuri. Și descrie algoritmul prin care... Eu am să încerc să sintetizez, merg puțin mai repede, dar autoritatea contractantă, dar dumneavoastră puteți să analizați, să studiați cauza în detaliu. Și autoritatea contractantă descrie astfel mecanismul prin care va atribui contractul către cei doi. Deci, pentru operatorul economic care depune oferta cea mai avantajoasă din punct de vedere economic, se va atribui contractul pentru a fi furnizorul lotului 2. De ce lotul 2? Pentru că lotul 2, dacă ne uităm, are o valoare estimată de aproximativ 63 de milioane de euro, deci la cel mai bun preț. Ofertantul care depune a doua, cea mai avantajoasă ofertă din punct de vedere economic, îi se va atribui contractul pentru a fi furnizorul lotului 1, care este ceva mai mic, are o valoare estimată de 34 de milioane de euro, dar acest ofertant trebuie să accepte că atribuirea contractului în calitate de furnizor implică să furnizeze clienților produsele la exact aceleași prețuri pe care ofertantul cu oferta cea mai avantajoasă le-a ofertat. Practic, ofertantul clasat pe locul 2 trebuie să livreze și să presteze serviciile conexe livrării la prețul operatorului economic clasat pe primul loc. Mai departe, autoritatea detaliază că în situația în care ofertantul clasat pe locul 2 nu acceptă acest preț impus, se va trece la ofertantul clasat pe locul 3. Și în cazul în care niciunul dintre ceilalți ofertanți clasați pe locurile următoare nu este de acord cu executarea contractului în condițiile prețului operatorului economic clasat pe locul 1, atunci autoritatea va reveni la operatorul de pe locul 1 și va atribui executarea acestui contract, inclusiv a lotului 2. Deci, după cum vedeți, deși procedura de atribuire a avut 8 loturi, doar pentru aceste 2 loturi organismul centralizat de achiziție a procedat la o astfel de abordare a procedurii, astfel încât să încerce să elimine acest potențial monopol care s-ar putea crea în ceea ce privește acest obiect de activitate. Au fost depuse oferte, s-a stabilit operatorul economic clasat pe primul loc, i s-a atribuit lotul cu valoarea cea mai mare, ulterior operatorul clasat pe locul 2, căruia i s-a atribuit lotul cu valoare mai mică, lotul 2, a făcut o contestație către organismul lor de soluționare a contestațiilor și a solicitat interpretarea situației în sensul că s-ar putea duce atingere principiilor egalității de tratament și transparenței prin această modalitate de impunere a prețului pe care operatorul economic o vede similară unei negocieri între autoritatea contractantă și operatorul clasat pe al doilea loc în situația noastră. S-a ajuns la Curtea de Apel din regiunea autorității contractante respective, curte care în soluționarea procesului a adresat o cerere de lămurire către Curtea Europeană de Justiție și Curtea Europeană, în urma analizei situației, a constatat că această situație descrisă de către autoritatea contractantă, în această situație, principiile egalității de tratament și transparenței nu se opun ca în cadrul unei proceduri de atribuire a unui contract de achiziție public împărțit pe loturi, ca atribuirea contractului ofertantului care a prezentat a doua ofertă cea mai avantajoasă din punct de vedere economic să se realizeze în conformitate cu modalitățile definite în documentele achiziției. Da? Sub condiția ca acest operator economic să accepte acele condiții.
Deci, prin urmare, nu aduce această abordare de către autoritatea contractantă, nu aduce atingere principiului transparenței și tratamentului egal. De ce? Pentru că autoritatea și-a justificat decizia de a proceda astfel prin această potențială situație de monopol pe care s-ar fi creat în situația în care se atribuia unui singur operator întregul contract, da? Și a creat condițiile necesare astfel încât să asigure o concurență reală și dezvoltarea acestei activități de către mai mulți operatori economici. Și această abordare, evident, o regăsim și în prevederile, abordarea mă refer la transparență și tratament egal, o găsim și în prevederile directive și în prevederile legii 98, care obligă autoritățile contractante ca atunci când contractul este împărțit pe loturi și în situația în care se intenționează atribuirea unui operator la unuia sau mai multor loturi, să se detalieze și modalitățile, criteriile în care autoritatea va realiza această atribuire. Deci ceea ce trebuie să reținem este că au fost circumstanțe deosebite pentru care autoritatea a recurs la această modalitate de abordare a procedurii de achiziție. Nu este o situație comună, nu este obișnuită, nu este o situație în care avem concurență reală, ci autoritatea a încercat să evite această dirijare a contractului, care vedeți că are o valoare estimată destul de mare, către un singur operator economic. Bună ziua, numele meu este Bună Miruna ziua. Bohâlțea, lucrez în funcția de consilier pentru afaceri europene și o să vă povestesc, sau intenția mea este să vă prezint două teme cumva ca teaser pentru webinariile viitoare, pentru că nu o să putem aborda decât punctual niște lucruri, și anume contractele rezervate și achizițiile publice de inovare. Doar cu câteva repere, căci și timpul, cred că au mai rămas 30 de minute dacă nu mă înșel. Imediat dau share screen la prezentare. O să o las în acest format, nu o să o pun în full screen pentru că mi se blochează calculatorul, din păcate, așa că iertați-mi partea aceasta tehnică. Spuneam că una dintre temele noastre sunt contractele acestea rezervate și a doua temă despre care o să discutăm azi sunt achizițiile publice de inovare. Ambele fac parte din zona aceasta de achiziții publice strategice, care au sens, mai ales ca stat membru al Uniunii Europene, că tot a venit vorba mai devreme despre asta și despre regulile pe care trebuie să le respectăm, dar este dincolo de niște reguli care sunt impuse, este despre ceea ce trebuie să facem noi ca umanitate, și anume să avem grijă la această dezvoltare durabilă care ține cont nu numai despre ceea ce este nevoie în momentul de față, ci și de faptul că umanitatea trebuie să existe și după generația noastră. Aceste achiziții publice strategice au 3 zone, așa cum dezvoltarea durabilă are 3 zone. Dezvoltarea durabilă se referă la zona de social, zona de mediu și la zona de dezvoltare economică, care ține cont de grija pentru mediu și grija pentru om. Și fiecare dintre aceste componente, bineînțeles că își regăsește și în achiziții publice un ecou, un răspuns sau poate un instrument de promovare. Așa că cred că sunteți obișnuiți deja cu zona aceasta de achiziții publice ecologice, pentru că ele sunt mai puternic reglementate în momentul de față și vin din zona de protecție a mediului, dar avem și achiziții publice responsabile social, care vin din sfera socialului, și componenta aceasta de achiziții publice de inovare, care înseamnă zona de dezvoltare economică prin soluții mai eficiente.
De ce la achiziții publice? Adică de ce ne-am oprit noi la nivel internațional la achiziții publice? De ce achizițiile publice trebuie să devină sustenabile sau strategice? Pentru că, iată, reprezentăm sau ceea ce facem noi reprezintă o forță puternică pe piață din cheltuielile care sunt făcute prin achiziții publice ecologice, 14% din PIB-ul Uniunii Europene, iar pentru România cifrele variază, avem cifre de 19% și între 14 și 19% se estimează că ar fi partea aceasta de putere a achizițiilor publice ecologice. Astfel că întrebarea care vine către autoritățile contractante este dacă noi, ca achizitori, vom fi o parte a soluției sau o parte a problemei. În sensul că vom adânci sau nu zona de impact negativ asupra mediului sau vom promova sau nu zona aceasta de responsabilitate socială. Cum spuneam, ține de noi să valorificăm această forță și să înțelegem că valorificarea înseamnă să sprijinim mediul de afaceri, să sprijinim piața prin cererea pe care o reprezentăm, spre a produce produse, servicii și lucrări care iau în calcul dezvoltarea durabilă. Adică să avem ca ofertanți și contractanți nu orice fel de operator economic, ci acei operatori economic care ies din zona profitului cu orice preț și pun accent pe respectul pentru natură, respectul pentru om și, bineînțeles, soluții mai eficiente, nu doar pe termen scurt, ci soluții eficiente și pe termen mediu și lung. Pentru a ajuta, a sprijini autoritățile contractante din România să atingem aceste deziderate de dezvoltare strategică, de dezvoltare durabilă, avem hotărârea Guvernului numărul 554 pe 2023, care stabilește acțiuni punctuale în perioada 2023-2027 pentru actorii din sistem, cu acest obiectiv general de promovarea utilizării achizițiilor publice drept instrument strategic. Și instrument strategic înseamnă ca ele să devină prietenoase cu mediul, responsabile social și unele dintre ele inovatoare. La achiziții publice ecologice nu să mai insist, au fost webinarii cu această temă, vor mai fi, căci vor exista și aceste modificări în zona de factori de evaluare, specificații tehnice, deci modificarea ordinului, așa că o să trec direct la achiziții publice responsabile social și pentru această temă va exista un webinar specific. Vreau să aduc în atenție doar ce înseamnă achiziții publice responsabile social și acestea reprezintă achiziții publice care țin seama de unul sau mai multe aspecte sociale, cum ar fi oportunitățile de ocupare a forței de muncă, munca decentă, respectarea drepturilor sociale și de muncă, incluziune socială, inclusiv pentru persoanele cu handicap, egalitate de șanse, accesibilitate, proiectare pentru toți, bineînțeles luând în considerare criteriile de durabilitate și comerț etic. Pare o definiție foarte complexă și probabil că este, dar dacă stați să vă uitați puțin la achizițiile pe care deja le-ați realizat până în prezent sau pe care le realizați în acest moment, o să vedeți că o parte dintre ele deja le utilizați. Pur și simplu, declarația pe care o pun operatorii economici că respectă legislația muncă este deja un punct de la care noi pornim în realizarea achizițiilor publice responsabile social, dar vrem să mergem și mai departe de atât.
Care ar fi zona aceasta de beneficii? Păi, în primul rând, vom promova oportunități în materie de ocupare de forță de muncă, de actualizare competențe, recalificare forță de muncă, muncă decentă, egalitate de gen, nediscriminare, accesibilitate, proiectare. Și, bineînțeles, achizițiile publice responsabile social pot fi un instrument puternic atât pentru promovarea dezvoltării durabile, cât și pentru realizarea obiectivelor sociale pe care le avem, bineînțeles, și prin alte strategii, nu doar prin strategia națională în domeniul achizițiilor publice. Obiective pe care le avem ca stat membru și pe care le au toate statele membre ale Uniunii Europene în zona socială, în cadrul achizițiilor publice, sunt acestea pe care le-am listat aici: promovarea oportunităților de ocupare a forței de muncă, muncă decentă, asigurarea respectării drepturilor sociale și a celor în materie de muncă, incluziune socială, accesibilitate, drepturile omului și comerț etic. Și avem și avantaje, adică de ce ar trebui să facem noi asta. În primul rând, identificarea riscurilor de conformitate în ceea ce privește legislația socială și a muncii. Adică vrem să intrăm în relații contractuale cu acei care se conformează acestei legislații foarte importante. Apoi avem zona de stimulare a responsabilității sociale a piețelor, a operatorilor economici, a celor care dezvoltă comunitățile. Dovada unei administrații receptive la aspectele sociale. Noi, ca autoritate contractantă, atunci când facem achiziții responsabile social, arătăm că ne pasă de zona aceasta, ne pasă de cetățenii noștri și astfel demonstrăm receptivitate la problemele sociale care sunt în comunitatea noastră. Sprijinirea integrării și a incluziunii și asigurarea eficienței cheltuielilor publice, pentru că utilizând astfel de achizițiile responsabile social, pe termen lung se fac practic economii. Ce intervenții avem sau cum se pot face achizițiile publice responsabile social? Avem 3 tipuri de intervenții: contractele rezervate, despre care o să discutăm astăzi, specificații tehnice în caietul de sarcini, în documentația descriptivă și, bineînțeles, clauzele contractuale. Venind la contractele rezervate, avem ca bază legală articolul 59 din legea 98 și articolul 69 din legea 99 pe 2016 și acestea sunt prevăzute ca o posibilitate, o oportunitate. Nu există obligația de a face contracte rezervate, dar există această posibilitate, adică legislația ne dă dreptul de a rezerva un contract. A rezerva înseamnă că, practic, limităm concurența, nu mai vine oricine la procedură. Dar, ca să putem rezerva cuiva contractul respectiv, procedura respectivă, trebuie să îndeplinească niște condiții. Și asta ne spune legislația, că un contract, da, poate fi rezervat, sau procedură de atribuire, ca să fim mai exacti, poate fi rezervată în sensul că au dreptul de a participa la procedura de atribuire doar unitățile protejate autorizate și întreprinderile sociale de inserție. Da? Deci nu chiar oricine, ci legislația spune specific cine. Ce este important? Că atunci când rezervăm acest lucru trebuie să se vadă. Și unde ar putea să se vadă? Păi în anunțul, invitația de participare. Și asta este în partea de SEAP, da? Din momentul în care se completează acele informații pentru ofertanți, aveți posibilitatea să puneți această bifă în SEAP. Da. Dacă ați ales da,
este clar că la procedura pe care ați organizat-o nu pot participa decât unitățile protejate autorizate și întreprinderile sociale de inserție. De ce? De ce pentru ele? De ce pentru ele și numai pentru ele? Ca să înțelegem de ce, ne ducem puțin la definiția acestora. Și avem zona aceasta de unitate protejată autorizată, care înseamnă operator economic de drept public sau privat, în cadrul căruia cel puțin 30% din numărul total de angajați cu contract individual de muncă sunt persoane cu handicap. Da? Deci persoane care au o dizabilitate recunoscută și certificată. 30%, da? Peste 30% angajații sunt persoane cu handicap, iar în zona de întreprindere sociale de inserție avem în condiții cel puțin 30% din personalul angajat sau membrii cooperatori aparținând grupului vulnerabil. Deci iată procentul acesta care apare și în directivă, da, directiva 24 din 2014, da, specifică clar că trebuie să aibă cel puțin 30% persoane vulnerabile. Deci iată de ce rezervăm contractele acestor entități, pentru că ele au un impact social în comunitățile noastre. La ce să fim atenți atunci când dorim să rezervăm o achiziție? Aici este un print screen din ghidul nostru online, ghidul ANAP online, unde avem cele 3 zone. În zona aceasta de achiziții sociale o să regăsiți situațiile cu unitățile protejate și cu întreprinderile sociale de inserție, pentru că una dintre dificultățile pe care le întâmpină autoritățile contractante se leagă sau are legătură cu lipsa ofertanților. Deci înainte să rezervați o astfel de procedură de atribuire, interesați-vă, uitați-vă pe aceste situații să vedeți dacă există posibilitatea, da, să aveți ofertanți la procedură, căci altfel, practic, este mai complicat, trebuie să anulați, da, și să reluați procedura într-un sistem nerezervat. Cumva recomandarea noastră este să vă uitați înainte să vedeți dacă puteți avea oferte în zona aceasta de rezervat. Ceva ce cumva nu apare în legislație, dar există posibilitatea ca la achiziții directe, deci acolo unde cumva nu există concurență, puteți să vă uitați pe aceste situații și să vedeți dacă puteți să achiziționați de la una dintre entitățile despre care am vorbit. Dacă sunt întrebări, o întrebare în chat. Da, pe chat aveți o întrebare, da. Puncta proiecte sociale sau verzi realizate în cadrul achiziției. O să avem un webinar specific pe achiziții publice responsabile social și o să vedem practic ce factori de evaluare sau este recomandat să utilizăm în zona aceasta. Acum vorbim de zona de contracte rezervate. Deci există și posibilitatea factorilor de evaluare. Există un material la noi în ghidul online. Dacă aveți întrebări referitoare la contractele rezervate. Opinii, nemulțumiri, situații dificile. Doamna Apostol, aveți acces la microfon. Dacă doriți să interveniți, vă rog. Mă aud? Bună ziua! Da, bună ziua! Ce vreau să vă spun, noi suntem bombardați de tot felul de mail-uri de la diverse, cum se numesc acestea, protejate, îmi scapă termenul,
Ne tot Unități invită să... protejate, unități Da, protejate. unități protejate. Ne tot invită să cumpărăm de la dumnealor și dacă ne uităm pe gama de produse, găsim și produse pe care nu au cum să le producă dumnealor. Eu știu că asta este condiția. Ca ceea ce furnizează să și producă, nu să ia dintr-o parte și să ducă în altă parte. Nu știm cum să le explicăm, că insistă, ne și sună, Da, semnalați ceva care ne-a mai fost semnalat și care este cumva în zona de, știu eu, de control din partea Ministerului Muncii, căci aceste unități protejate și aceste întreprinderi sociale de inserție sunt controlate și primesc un atestat. De aceea vă și spuneam că este bine să vă uitați pe situațiile pe care le postăm noi, căci își pierd aceste atestate. Ori în urma verificărilor în care se constată că ceea ce vând, da, cum a semnalat dumneavoastră, nu este produs, da? Da? În zona cealaltă de întreprinderi de inserție este de văzut ce cod CAEN au autorizat. Da? întreprinderi de inserție, adică... Da. Întreprinderi de economie socială de inserție. Da? Acolo trebuie văzut care este CAEN-ul. În situațiile respective apare și CAEN-ul autorizat și dacă au zona de intermediere, este ok cu zona de intermediere. Nu înțeles. E o altă situație la atelierele protejate. Nu am înțeles. Și ziceți că pe site-ul dumneavoastră găsim situațiile acestea de respingere a lor? Nu situații de respingere, ci doar situațiile cu cei care sunt acreditați în acest moment, cu cei care și-au pierdut autorizația. Pe ANAP dăm o căutare? Pe ghidul online. Pe ghidul online. Achizițiipublice.gov.ro în zona de interactivitate. Da. Da? La achiziții sustenabile. Și acolo găsiți cele 3, ecologic, social și inovator. La cele sociale găsiți situații. Am înțeles. Mulțumesc frumos. Cu drag. Bun, o să, dacă este posibil, trec și la următoarea prezentare. Rapid, câteva lucruri. O să avem un webinar specific pe achiziții publice de inovare. Acum doar câteva lucruri, așa, ca teaser, promo, publicitate, cum vreți să-i spuneți. Achiziții publice de inovare. Și pe acestea uneori să știți că le facem și nu ne dăm seama, deși lucruri mai puțin complexe. Bun, achizițiile publice inovatoare constau în achiziționarea unui produs sau serviciu nou sau mai bun decât cele care sunt în mod normal pe piață, care îmbunătățesc productivitatea, calitatea, durabilitatea și impactul sectorului public. Deci una dintre condițiile esențiale este ca ceea ce achiziționăm și este declarat inovator să ducă la îmbunătățirea acestor zone, da, de productivitate, calitate, durabilitate și impact. Inovarea în sine ca obiect poate fi un produs, un serviciu, un proces, un instrument. Putem să mergem inclusiv la îmbunătățirea unui sistem pe care îl avem în cadrul autorității contractante. Deci nu trebuie neapărat să fie o tehnologie nouă, o invenție pe care acum dorim să o achiziționăm. Ce includ achizițiile publice de inovare? Păi zona aceasta de dezvoltare de soluții inovatoare, prin achiziționarea de servicii de dezvoltare și de cercetare și dezvoltare. Aceasta este zona cumva cea mai supusă riscului, căci nu-ți garantează nimeni că după procesul acesta de cercetare-dezvoltare vei avea un produs minim viabil, da? Un produs sau un serviciu, dacă este cazul, care să poată fi aplicat și utilizat și care, într-adevăr, să conducă la creșterea productivității, calității, la creșterea impactului.
Este zona de achiziție cea mai dificilă, se mai numește și achiziție publică precomercială. Un alt tip de achiziție publică de inovare este achiziționarea de soluții inovatoare, care încă nu sunt disponibile în mod extins pe piață sau nu există pe piață. Și aici avem o zonă puțin mai, știu eu, puțin dificilă decât prima, dar mult mai dificilă decât a treia variantă, achiziționarea de soluții inovatoare care există, dar care nu sunt încă disponibile pe scară largă pe piață. Adică autoritatea publică se încadrează între primii achizitori. Asta înseamnă că undeva sub 10% din clienții au achiziționat produsul respectiv. Deci nu este extins, a fost achiziționat, a fost utilizat, a fost încercat și a arătat viabilitatea în anumite situații, dar nu este comercializat în mod extins pe piață. Deci acestea sunt practic cele trei tipuri de inovare care se poate achiziționa prin achiziții publice de inovare. Ca beneficii care au fost identificate la nivelul Uniunii Europene, le avem pe acestea. Faptul că autoritățile contractante pot să modeleze piețele și să creeze noi piețe, practic să le potențeze în a-și dezvolta produsele și serviciile pe care le oferă, să încurajeze adoptarea pe piață a produselor, serviciilor și lucrărilor inovatoare, să sporească calitatea serviciilor publice prin soluții, iată, mai bune, aplicarea unor soluții mai bune, să sprijine accesul la piețe pentru întreprinderi, în special pentru întreprinderile mici și mijlocii, cunoscute ca doritoare de inovare, în sensul că ele penetrează piața numai în condițiile în care își inovează produsul sau serviciul care intră pe piață, să stimuleze investițiile inteligente și să aibă un impact pozitiv important asupra mobilității, sănătății, educației, tuturor aspectelor sociale și economice, datorită volumului mare de cheltuieli publice. Am pus aici puțin o diferențiere conceptuală, pentru că de multe ori se face confuzie între conceptul de invenție și conceptul de inovare. Mulți cred că atunci când realizează achiziții publice de inovație, achiziționează în mod obligatoriu o invenție, ceea ce nu este adevărat. O invenție este crearea ceva nou, care nu a mai existat înainte pe piață. Inovarea implică îmbunătățirea unui concept, unei idei existente, utilizând un proces care începe cu stadiile de dezvoltare ale ideii spre un produs viabil, care poate să fie ulterior comercializat. Indiferent de momentul în care nevoia autorității contractante și procesul de achiziție publică intervine, procesul de inovare trece prin aceste 5 etape, de la idee până la implementarea ideii, zona de pregătire, generare de idei, incubarea ideilor spre a alege o variantă, evaluarea ideii respective pentru a vedea ce produs minim viabil va putea fi susținut și apoi implementarea, iar din implementare reies elementele de îmbunătățire ale ceea ce s-a achiziționat, s-a inovat. De aceea este foarte dificil, pentru că oricând în acest proces, mai ales dacă autoritatea contractantă achiziționează întregul proces de inovare, în orice etapă din acest proces lucrurile se pot stopa. Și lucrurile se pot stopa pe banii autorității contractante, da? care este parte în contract. În sensul în care
îți poți da seama că în zona de incubare, da, de exemplu, că ideile pe care le-ai avut nu vor duce neapărat la creșterea eficienței sau productivității sau la creșterea impactului. De aceea este important să facem distincție dintre cele două situații principale, da? Achiziționarea procesului de inovare în sens larg, adică cu partea de cercetare de dezvoltare, și achiziționarea rezultatelor inovării. Bineînțeles că toată lumea ar spune că cel mai în siguranță ar fi achiziționarea rezultatelor inovării, mai ales pentru noi, pentru piața din România, care este în acest moment la început. Ca beneficii, asigură furnizarea unui serviciu public de calitate superioară cu un buget optim, deci nu neapărat cu un buget mai mic, dar cu un buget optim raportat la beneficiile pe care le aduce noua soluție. Răspunde necesităților nesatisfăcute sau așteptărilor noi care nu sunt abordate în mod adecvat prin soluțiile care există în acest moment pe piață. Contribuie la modernizarea serviciilor publice, sprijină întreprinderile noi înființate și IMM-urile inovatoare și contribuie la tranziția piețelor către inovare, un aspect deosebit de important în acest moment. De ce sunt necesare orientările privind achizițiile publice în domeniul inovării? Păi, în primul rând, pentru promovarea beneficiilor achizițiilor de inovare și reducerea reticenței autorităților contractante în zona aceasta. Și, practic, noi, în strategia națională în domeniul achizițiilor publice, pe de o parte, promovăm, pe de o parte, prin ceea ce facem, încercăm să reducem această reticență a autorităților contractante. În zona de promovare, este esențial ca decizia de a cumpăra soluții inovatoare să aducă beneficii clare autorității contractante. Beneficiile trebuie să fie clar identificate, să fie clar descrise, detaliat, transparent. Riscurile juridice, bugetare și de reputație ar trebui să poată fi anticipate și atenuate. În zona de reticiență, autoritățile contractante doresc reducerea riscurilor prin căutarea unor operatori economici consacrați, cu reputație impecabilă, cu un istoric foarte bun și solicitarea de soluții standard care și-au dovedit fiabilitatea. Iar aici este practic zona în care prin activitățile pe care noi le facem, prin webinarii, prin cursuri, încercăm să cumva să diminuăm sau să limităm aceste condiții sau aceste, știu eu, temeri ale autorităților contractante cu privire la zona de inovare. Un alt mit sau o idee, cumva o percepție, să zic, cumva nepotrivită sau nereală, este că partea aceasta de achiziție de inovare se poate face doar prin parteneriat pentru inovare. Da? Nu este așa. Tot ce înseamnă procedură de atribuire care pune accent nu pe conformitate, ci pe zona de performanță, da? Este potrivită pentru a achiziționa produse, servicii inovatoare. Și aici avem procedura de negociere competitivă, dialogul competitiv și concursul de soluții pe lângă parteneriatul pentru inovare. Nu voi intra, pentru că s-a făcut ora 3 și știu că este pentru 2 ore acest webinar și nu aș vrea să vă iau din timp. Oricum o să aveți la dispoziție prezentările noastre. Noi am pus aici câteva avantaje ale acestor proceduri, adică ce este bine de ales și cum se face această alegere când facem achiziții publice de inovare.
Avem și mai multe exemple. Vă dau doar un exemplu de bună practică. Poate îl căutați la Centrul Medical Universitar Erasmus în Olanda. Au avut o necesitatea autorității contractante să dezvolte și să implementeze o soluție cât mai eficientă din punct de vedere al costurilor și cât mai prietenoasă cu mediul, pentru a dezinfecta 70.000 de paturi de spital și saltele anual. Bugetul achiziției a fost de 1 milion de euro. S-a făcut într-adevăr o achiziție de inovare care a inclus și zona de cercetare-dezvoltare. Contractul a fost câștigat de o companie care în locul unei soluții de spălare clasică a oferit o soluție robotică care include roboți de curățare de înaltă precizie. Costurile pe pat au fost reduse cu 35%, iar amprenta de dioxid de carbon a fost redusă cu 65%. Da, deci iată beneficiile pe care le poate aduce o achiziție publică de inovare. Eu vă mulțumesc și dacă aveți întrebări. Da, a fost foarte interesantă această ultimele două teme prezentate de dumneavoastră și, așa cum spuneați, probabil că în următoarele webinarii o să intrăm mai mult în domeniul ăsta. Oricum, o idee se desprinde din ceea ce ați prezentat dumneavoastră, ideea că modul în care se desfășoară achizițiile publice poate să influențeze foarte mult societatea și modul în care se desfășoară lucrurile și efectiv cunoscând instrumentele pe care cei care activează în domeniul achizițiilor publice le au și aplicându-le, prin acțiunea lor pot să inducă modificări benefice în societate. Deci, mie mi se pare extrem de interesant și de-abia aștept să asist la următoarele prezentări ale dumneavoastră. Și vă mulțumesc. Legat de accesul la prezentări, după cum știți, în câteva zile o să publicăm înregistrarea acestui webinar, puteți să-l revedeți, puteți să mergeți exact la tema care este de interes pentru dumneavoastră, să vizualizați materialele care au fost prezentate pe parcursul webinarilor. Vreau să vă mulțumesc tuturor pentru participare. Aveți și cei care participați frecvent la aceste webinarii lunare. Cred că este foarte important și demonstrează faptul că suntem o comunitate și vreau să mulțumesc de asemenea și Agenției Naționale pentru Achiziții Publice că împreună practic am ajuns la 18 ediție. Când am făcut prima ediție, sincer, nici nu încercam să mă gândesc că o să ajungem la 18 ediție, dar uite că am ajuns. Vă mulțumesc tuturor și mulțumesc tuturor celor care susțin lună de lună temele propuse de dumneavoastră. Asta este un element, cred că extrem de important. Întotdeauna temele care se dezbat în cadrul unui webinar vin ca urmare a propunerilor făcute de dumneavoastră și cumva căutăm să fim în concordanță cu problemele pe care dumneavoastră le întâmpinați în activitatea dumneavoastră zilnică.
Cred că am vorbit prea mult. Vă rog, dacă din partea dumneavoastră mai doriți să interveniți, ca așa, ca la un final apoteotic, vă rog. Nu, doar ultimul subiect va tot fi reluat în următorul an și îl vom dezbate ori de câte ori va fi nevoie până se va clarifica și se vor înțelege toate aspectele de noutate pe aceste subiecte. Sperăm că luna viitoare să reușim să facem un webinar pentru achiziții sociale, dar vedem. Încercăm să-l realizăm să-l organizăm pentru luna viitoare și îl anunțăm din timp. Dacă nu, peste 2 luni, aproape sigur. Vă mulțumesc încă o dată tuturor. În principiu, conform programului stabilit, următoarea ediție cred că pică pe data de 19 iulie, dar o să vă ținem la curent în cadrul comunității despre modul în care se vor desfășura următoarele webinarii. Vă mulțumesc tuturor încă o dată și ne revedem data viitoare. Mulțumim!